Hei, salutare! Nu ne-am văzut de un an jumătate. Cred că 2 de acum se fac, nu? Dacă stau bine și mă gândesc, cam 2 ani. Na, pandemie, știți voi. Mă bucur să vă văd, să ne auzim. Astăzi o să fie un episod un pic mai special, foarte special, pentru că ne aflăm într-un... În ce ne aflăm, Ionel? Un Mustang Mach-E, un Ford Mustang Mach-E. Suntem alături de Ionel Păsărică. Vom vorbi despre două subiecte foarte interesante: mașina în care ne aflăm și capra noastră, berea capra noastră, care s-a digitalizat. Și nu am ales acest model la întâmplare, ci tocmai pentru că au amândouă o legătură. Capra noastră, berea capra noastră s-a digitalizat, mai exact, cum pe mine știți, mă ocup de zona de blockchain. Am făcut moneda capra noastră pentru berea capra noastră și vom discuta în episodul de astăzi despre aceste lucruri. Dar mai întâi să vorbim cu Ionel, ownerul de la capra noastră. Salut, bine v-am găsit. Salutare, Ionel. Ce faci? Cum te simți azi? Mă simt foarte fain, ținând cont că Ești la model. conduc o mașină super faină. Super interesantă. Sper și că ceea ce oferă să ridice la așteptările primelor impresii. Mă refer aici la design, culoare și tot ce promite ea. 350 de cai, autonomie, 6 km. 610 am văzut chiar. 610, da. 10 deja sunt consumați. 10 sunt consumați, nu? Da. Uite, voiam să te întreb cum a pornit, pentru cei care încă nu știu despre capra noastră, deși ar trebui să știți, cum a pornit ideea despre capra noastră? Ideea a pornit acum vreo 4 ani și ceva, când m-am hotărât să mă reîntorc în țară după un pelerinaj prin Europa. De vreo tot 4 ani și ceva. Tot 4 ani ai fost... Și am zis că este timpul să nu văd de familie, să nu mai alergăm după bani, să facem ceva al nostru. Și ai decis să te întorci back to the roots, practic, nu? Da. Te-ai întors înapoi în Iași. Am întors înapoi în Iași și ne gândeam ce să facem pentru a avea afacerea noastră și am gândit la câteva idei de afaceri. Ai avut câteva totuși, nu? Da, au fost destul de multe, dar nu știu de ce am rămas la bere. Păi, e faină, berea e faină. Cine nu iubește berea, spre exemplu, nu? Da, am gândit să facem ceva care nu mai este în Iași. Și atunci... A reușit. Da. Uitându-ne în jurul nostru, am văzut că bere nu fabrică nimeni la momentul ăla. Vorbim de anul 2017. 2017 și am zis că hai să încercăm noi, fără să Why știm not? prea multe despre ceea ce înseamnă bere artizanală, ce înseamnă tot hățișul ăsta birocratic. Ai avut câteva bătăi de cap la început, presupun. Multe tare și multe peripeții, dar am trecut cu bine și acum suntem fast forward 4 ani, când ai decis să faci un upgrade, practic, nu? Păi, lumea se mișcă foarte repede, mai ales acum în pandemie, am văzut că apar o grămadă de idei. Lumea, cred că stând acasă, se cam plictisește și scormonește în creier și atunci Corect. scot la iveală fiecare câte o idee și am zis că, între care și eu, Așa. și nu vă spun că noi doi, eu și Gaba, am mai avut câteva discuții acum vreo un an de zile despre ce înseamnă blockchain și lumea asta, toate nebuniile. Lumea asta a monedilor virtuale. Iar noi doi ne-am întâlnit la aici în Iași, la un eveniment. Eu atunci eram cu inițiativa mea Localis, moneda locală pentru Iași. Și de atunci, când ne-am întâlnit, în 2018 ne-am întâlnit. Da, în 2018, la final, da. Și de atunci a început așa, o chestie foarte interesantă. Eu zic, chiar avem o chimie între noi, că am ajuns acum să facem lucrul ăsta. Și ca plan, ăsta ar fi a 3-a etapă de extindere, dezvoltare.
Ați dezvoltat, ați dublat practic capacitatea de producție? Am dublat-o în 2018, în 2019 la început am mai adăugat încă un 25%, de fapt am mai dublat prima capacitate încă o dată, deci suntem cam la dublu față de cât am pornit. Fain. Așa. Și apoi exporturi în alte țări? Exporturi în Belgia, Italia, Apropo Japonia. de Belgia, de menționat faptul că ai o legătură cu Belgia. Da, Capra noastră are o legătură cu Belgia. are o legătură foarte strânsă cu Belgia. Avem și acționari în filmă belgieni, printre care și maestrul nostru Berar, care are grijă de rețete și totodată ne vizitează foarte des, mai puțin în ultima perioadă, dar Că, nu, asta e perioada, da. asta e perioada. Da. Și cu proiectul Capra noastră digitalizată, practic am reușit și după multe sesiuni de brainstorming am ajuns la varianta curentă, prin care cu ajutorul tehnologiei blockchain practic aducem plus valoare în domeniul de brewery, de bere artizanală. Da, este, haideți să spunem așa, inițiativa noastră are mai multe direcții. Una de acolo strict de marketing și promovare, Da. pentru că este un alt fel de promovare. Practic folosim O tehnologia altfel, blockchain nu, ca și tool de marketing. ca și tool de marketing, pentru că lumea a început să fie cât mai conectată cu blockchain-ul și atunci lumea este curioasă și Corect. atrage foarte mult. Asta este un aspect. Al Un doilea aspect, al doilea ar fi din tot ce înseamnă să spunem așa, digitalizarea Caprei, din toate profiturile care le adunăm, putem să facem un experience center, da. unde pasionații de bere artizanală pot să vină să facă degustări și să se bucure de o experiență altfel decât se întâmplă în momentul de față. altfel decât se întâmplă în momentul de față. Deci într-o avem locație nouă, într-un spațiu nou, sperăm noi cât mai curând. Deci practic blockchain în cazul Capra noastră acum joacă rol de marketing tool, da? Prin care practic se renunță la metodele clasice de promovare, Facebook, Google, Instagram. Practic nu mai plătești lui, ci am dezvoltat împreună niște concepte de reward-uri pentru microtask-uri de marketing. Da. Practic cu ajutorul tokenului Capra noastră noi oferim niște micro mulțumiri digitale sub formă de token pentru comunitatea Capra noastră. Practic marketing tool, nu mai plătim lui Google, lui Facebook bani de promovare, ci dăm bănuții sub formă de token direct celor din comunitatea Capra noastră, iar ei în schimb trebuie să facă un lucru pe care ei oricum îl fac, ori un like, ori un page review, ori un share, doar că acum îl fac organic, da? Și primesc și acest token în semn de mulțumire. Asta se transformă într-un reach mai organic al mesajului către toată comunitatea care există pe Facebook, pe Twitter, pe Instagram. Și am dezvoltat mai multe sisteme pentru vloggeri, pentru cei care scriu, pentru cei care fac artwork și cu tokenul Capra noastră poți să cumperi bere? Acum suntem într-un proces de research, pentru că legislația momentan este destul de restrictivă. Am văzut că sunt câteva soluții cu niște carduri electronice în care se fac aceste schimburi, tot pe blockchain, și atunci o să găsim cea mai bună soluție ca toată lumea să fie mulțumită. Cum ideea mare este că cumpărând tokenul Capra noastră, poți ulterior să cumperi bere. Să cumperi bere, să-ți faci un privat label al tău, să
plus, dacă vrei să ai berea ta, dacă ești companie, dacă ești un ONG, dacă ai un eveniment, spre exemplu, corect. sau chiar dacă tu vrei să faci o sesiune de, nu știu, 30, chiar câte beri poți să faci? Să spunem că cel mai mic batch comandă personalizată da? a fost și 10 sticle. Foarte interesant. Deci, practic, la o petrecere poți să faci un poți să ai private berea ta personalizat. Produs de capra noastră, dar cu logo-ul tău, cu imaginea ta sau cu mesajul tău pe care vrei să-l transmiți. Corect. Foarte interesant. Oricum, pașii au fost destul de complexi până să ajungem la varianta actuală. Care ți-a părut cea mai demanding, așa, chestie pe care a trebuit să o facem până să ajungem în momentul de față? Fiecare pas a fost provocator. Pornind de la stabilirea prețului, scrierea codului, Smart contract, da? Smart contract, da. Gândirea unei strategii de promovare la care lucrăm acum foarte intens. Listarea pe anumite exchange-uri. Da, parte de awareness, practic. Da, care este un proces destul de îndelungat și destul de durat, destul de greu. Și fiind chiar la început, avem nevoie de sprijinul tuturor, a comunității, să creștem împreună și să câștigăm împreună, de ce nu? Pentru că fiecare like, post sau tweet și așa mai departe este recompensat, așa cum ai zis tu, Gabi, cu capra noastră. Tokenul capra noastră, da. Ai de menționat faptul că tu, ca să poți cumpăra, îți trebuie un portofel digital care poate fi instalat fie pe calculator sau laptop sau pe telefon și cu ajutorul lui tu poți să deții tokenul capra noastră. Ca să cumperi, îl poți cumpăra pe diverse exchange-uri. Noi l-am instat în primă fază pe PancakeSwap. Trebuie să ai în portofelul tău digital BNB, moneda nativă de la Binance, și cu ajutorul BNB-ului tu poți să-ți cumperi câtă monedă vrei tu. Suntem la ești la volanul unei Ford Mustang Mach-E, care are o groază de senzori și sisteme inteligente care practic aduc un plus valoare la experiența de condus. Da, e o mașină digitalizată, ca și capra, practic. Da. La partea de tutoriale s-a lucrat foarte mult pentru că suntem conștienți de faptul că nu toți sunt la curent sau cunosc. Ionela cum testează varianta Untamed de la Mach-E și este foarte interesant, îți dă așa niște senzații și un zâmbet mare așa pe... Nu? Da, este altceva, pentru că eu conduc mașini termice. Motor termic? Da, motor termic. Bine, am și un mild hibrid, dar senzația este total diferită. Și atunci trebuie să te bucuri de fiecare minut. Da, exact. Când ai ocazia, pentru că este foarte aglomerat. Da, nu prea ai loc să testezi la capacități. Sau acum, uite, spre exemplu, acum nu se vede pe cameră, dar trepidează, dar se simte foarte fain. Și chiar vă încurajez să contactați pe prietenii de la Ford din Iași, să testați, să aveți o sesiune de drive test, pentru că dacă vă decideți să vă cumpărați o mașină nouă, asta cred că o să vă schimbe puțin perspectiva și cred că o să o cumpărați, că e foarte interesantă. Da, este altceva. Este o ținută de drum a unui mini SUV, să spunem, sau un SUV combinată cu puterea unui Mustang. Da, și chiar și partea centrală de consolă, cum au gândit tot. Arată super futurist. Da, este. Ca și capra, că și ea este. Da, acum fiind digitalizată. Da. Asta, apropo de digitalizare, spuneam de tutoriale. Nu toți sunt la curent cu noile tehnologii și nu toți știu să folosească un portofel digital sau chiar să înțeleagă tehnologia blockchain. Și am lucrat foarte mult la partea de tutoriale, să explicăm pe înțelesul tuturor cum se poate instala un wallet, ce e capra, cum se poate stoca, cum o poți folosi, cum poți trimite dintr-un portofel în altul. Și urmează, nu putem să spunem acum bineînțeles, dar urmează niște tutoriale foarte interesante cu niște persoane foarte
Noi nu spune nimic. Nu spune. Iar tu dacă vezi, nu, ai să râzi probabil. Cu siguranță ai să râzi acolo, la tine acasă. Ce mai fi de spus despre capra noastră? Suntem... Foarte interesant. Cum a venit ideea de preț? Prețul inițial de listare. Noi am listat la 2 cenți. La 2 cenți. Noi am pornit, sau capra, după cum știți, se inspiră foarte mult din poveștile copilăriei. Este un brand amuzant, care ține la glumă, așa cum spune și cel care a creat brandul, sau cea care a creat brandul. Și atunci noi avem o bere care se cheamă capra cu 2 bani, în loc de punguța cu 2 bani, deci am schimbat povestea. Da. Deci berea face parte din gama Schimbă povestea, mergi la vot. Și atunci am stabilit împreună că trebuie să facem o legătură și între bere și token. Și valoarea ei a spus să facem 2 bani, echivalentul la 2 cenți. Da, și practic am listat moneda pe exchange cu 2 cenți. Și s-a întâmplat un lucru foarte interesant după ce am listat tokenul. Da, foarte interesant chiar. Tokenul a avut o ascendență chiar foarte bună. Neașteptat de bună, doar povestind câteva prieteni ce este proiectul capra noastră token. Iar surpriza a fost foarte mare, pentru că mai puțin de o lună, da, capra a ajuns la $1. De la 2 cenți. La 2 cenți. Iar acum, în ziua de astăzi, este 1,3. 1,3, da. Ceea ce pe noi ne bucură, bineînțeles, să crească fulminant. Și uite, fulminant, am spus de fulminant și Mustangul a rezonat cu cuvântul ăsta și da, modul Untamed a intrat în acțiune. Începem o campanie de promovare foarte intensă, început cu 1 noiembrie. Da. Am tatonat un pic piața, am postat doar câteva anunțuri. Am stabilit strategii de marketing. Da, am stabilit strategii de marketing. Au venit și câteva vești bune de la anumite exchange-uri pe care am fost deja listați. Și așteptăm și celelalte vești bune de la celelalte, da. Am aplicat la vreo 20 sau pe 20 de exchange-uri. Cam da. Și procesul de listare este destul de greu, pentru că sunt foarte multe clienți și atunci... Pentru a oferi tokenul capra noastră la o gamă mai mare de investitori, să spunem așa. Și nu numai din România. Nu numai din România, ci internațional. Da? Și acum avem nevoie și de voi, practic. De voi, cei care sunteți parte din comunitatea capra noastră, să vizitați în primul rând proiectul, să vedeți proiectul pe ansamblu. Este valid, este accesibil la bere.capranoastră.ro, unde aveți toate detaliile, atât și pe partea de economică și partea de dezvoltare, pe partea de tokenomics, de blockchain, de smart contract, absolut tot. Toate informațiile le găsiți acolo. Și să dați like la pagina capra noastră sau și capra noastră token, unde veți avea ocazia să aflați voi primii toate știrile alea bune care contează. Nu? Da, așa este. Și nu numai pe Facebook, ne găsiți și pe Twitter, și pe Instagram, pe Telegram. Dacă intrați pe site acolo, găsiți și pe Facebook. Găsiți toate link-urile către toate platformele. Exact, sunt acolo disponibile pentru voi, ca voi să le folosiți și să le dați mai departe la prieteni, la cunoscuți, la unde vreți. Cred că aici se încheie prima parte a interviului. Ionel nu știe ce le așteaptă, voi știți că ați mai văzut. Sper să mă aștepte lucruri bune. Normal, că e și foarte interesant. Voi știți că ați mai văzut. Drona mea de curse, da? Are o cameră
emite cu antena asta, da? Emite până la, nu știu, am testat 4 km jumătate și tot mai avem semnal. Ea emite către ochelarii ăștia pe care vi-ai purtat tu. După cum știți, doamna Irina Margareta Nistor, când a fost anul trecut, la înainte pandemie, tu ai să primești semnal, vezi ce vede drona o punem pe capota mașinii și tu ai să trăiești o experiență mai imersivă așa. Eu o să conduc puțin mai sportiv, în modul anten, bineînțeles, pe la noi până la aeroport și tu vei trăi, vei vedea exact procesul prin care a trecut capra când s-a digitalizat. Hai să vedem. Am pus camera acolo, Ionel, ești super digitalizat. Eu nu te văd, să știi, văd doar ce este în față. Sper să ai o pungă ca la avion în caz de... Dar nu știu dacă vreau să o dau, că o să vadă super mișto. O să ai niște senzații foarte interesante. Cred că am camera de parcare. Serios? Da. Păi atunci hai să vedem, să ne asigurăm că suntem în modul Untamed. Suntem în modul Untamed. Și avem și Propulsion Sound. Ceea ce înseamnă, da, mai trebuie să spui dacă ești gata. Eu sunt gata. Ești gata? Da. Sigur ești gata? Cred. Da? Hai să vedem. Hey! Da. Suntem acum în modul Untamed și Ionel testează cum s-a digitalizat capra pe drumul nostru către aeroport. Digitalizat periculos. Așa cum sistemul ăsta, Propulsion Sound, chiar funcționează acum pe curbile astea și acum Ionel să spui, te rog frumos, cum se simte și cum vezi, ce vezi? Păi văd o bucată de asfalt. Și se vede super fain. Și acum Mustangul chiar într-adevăr își arată aliura lui sportivă. Da, așa este. Și acel Propulsion Sound chiar își face treaba foarte frumos, foarte interesant. În oraș l-am avut închis. Da, dar acum se vede, se aude foarte fain. Se simte acel ceva. Acum mergem puțin mai ușor pentru că avem în față o mașină. Dar asta voiam să simți, să treci și tu prin etapele prin care a trecut capra atunci când s-a digitalizat. Ce simți? Este o senzație super interesantă, dubioasă, da, super dubioasă, nu? Creierul, nu? Se comportă și asta-ți mai arată? Foarte, foarte diferit. Da. Acum tu vrei, dacă miști capul stânga-dreapta, degeaba nu miști, pentru că practic vezi imaginea statică de pe bordul mașinii. Corect. Da. Și asta se mai arată? Să dăm un pic jos. Da? Se face gata, simți? Ai pungă? N-am pungă, dar putem opri. Mai bine așa. Ai rezistat... se ia puțin, nu? Da. Capra, ca să ajungă acum, a trecut prin momentele prin procesul ăsta, prin procesul ăsta, da. Și nasolul trecut. Nu? Da. Stai să vezi o parte mult mai interesantă când am să arăt acum, hai, puțin să vezi senzația super interesantă când intri aici în curba asta. Am să intrăm aici în rol la terminalul meu. Să vezi exact o chestie foarte interesantă. Deci mergem în creier. Spui că intră în terminal, da. Nu? Asta era. Exact, gata. De acum te-am pierdut, nu? Ai nevoie de o bere rece? Ai nevoie de o bere rece? Mai multă bere rece. Mergem să luăm o bere rece? Hai să mergem o bere rece. Asta a fost, vă pupăm. Mulțumim că ați fost alături de noi. Nu știu ce să mai zic, trebuie să-mi revin un pic. Am transpirat tot. Oricum, sistemul all-wheel drive își face, am simțit mașina că este super stabilă pe curbe, super stabilă, lipită de șosea. Da, o adevărată plăcere la condus. Așa este. Și se simte într-un mare fel. Contactați-i pe prietenii de la Ford Iași și
să trăiți și voi experiența așa cum am trăit-o noi. V-am pupat, bere.capanoastră.ro Da, sau dacă vreți... Fără ochelari. Fără ochelari, nu? E mai bine fără ochelari, senzația este mai plăcută la volan decât cu ochelari. Așa. Hai, v-am pupat, bere.capanoastră.ro și ne auzim. Ciao!